Deci așa trebuie să insistați câtă parte de tare, pentru că faceți și legea semilor aici, aici. Și pentru mulțire, și pentru adunare. De fapt, spunându-le să facă cele trei variante, patru variante, când 5 plus 2, 5 plus 3, nu? 5 plus 2, hai să scriu și pe asta. 5 plus 2, am și făcut undeva jos acum, de lângă 5 plus 3. În final, toate codul la 56, dar în perioada asta este o repetiție a semnilor la algebră cât se poate de frumoasă și cât se poate de corectă. Iar el, ca să termine mulțirea asta, în timpul acesta când operează, neștiind 7 ori 9, 7 ori 5, 7 ori 7, 8 ori 9, 8 ori 5, are situații de acestea în care are și numere mai mari decât 5, va face de o parte, pentru fiecare situație, va face ceea ce am spus mai devreme, înmulțirea de până a doi factori de până la 5, sau mizând pe tabla mulțirii cu 10, nu? Tabla lui 10, cum spun copiii, și asta îl va ajuta foarte mult să stea în priză și să ajungă să știe și tabla mulțirii, să știe să mulțească două paranteze, să știe și legea semnilor. Iată cât de multe lucruri ai făcut tu, învățător sau învățătoare. Doamnă, dragilor, cei care nu ați descoperit încă Prof Online, repet încă o dată, deci cu Google-ul, tastați deci pe Google Proful Online, atunci intrați în pagina mea, aici găsiți Matematică Online și Apicultură Online, cele două capitole, mai găsiți o serie de filme foarte interesante, veți găsi lupta aceea mea pe care am dus-o de atâția ani de zile, materializat în Ministrii Învățământului, Groparii Sistemului. Fiindcă am avut întâlniri cu toți ministrii și ați și văzut la Antena 3 când am cu domnul Gâdea, la mulți ani domnul Gâdea, la mulți ani Antena 3, pentru ceea ce ați făcut în legătură cu Prof Online. Sper să putem colabora, eu îmi exprim dorința de a putea domnul Gâdea să reluăm și să ajungem să pot face lecțiile într-un alt cadru, nu aici, așa cum fac acum. Mi doresc foarte mult să am o lecție făcută acolo, în direct, la Antena 3, fiindcă voi ați fost cei care v-ați plecat. A fost și invitația de 1 decembrie la Romândria, nu? Am avut și șansa să fiu lângă domnul Sergiu Niculescu cu... A fost pentru mine o bucurie imensă să mă număr printre cei care încearcă să facă ceva pentru, mi-e greu să spun, pentru țară, pentru voi, cei care mă urmăriți, care ați descoperit. Așadar, stați acolo, ați intrat acolo și vedeți mai multe filme care vă vor încălzi inima de bucurie și o să aveți satisfacția că înțelegeți niște lucruri altfel de matematică, apicultura aceea pe înțelesul tuturor. Sper ca după sărbători să reușesc să demarez și video manualul matematic, așa cum ați văzut acolo, pe capitole, cum apare video manualul cu lucrări practice în apicultură, nu? Cu noua tehnologie apicolă, așa sper să apară capitolul, limite capitolul, cu câteva DVD-uri, un număr de ori, încât să vă poată fi de mare folos pentru învățători niște lecții de genul acesta, da? De o altă calitate, vreau să spun, poate și ca informații, dacă momentul acela de inspirație va fi cu mine, dar mai ales sub aspectul acesta al preluării imaginii, nu așa cum fac aici cu camera asta micuță și în condițiile acestea. Sper să fie într-o sală de clasă, sper fiecare. De fapt, mă culc cu gândul că mâine poate va fi o zi în care totul va însemna declanșarea acestui proiect la nivel național, altfel, în altfel de condiții. Mă scol cu gândul la ideea asta și mă scol cu gândul a doua zi tot atât de trist
pentru că nimic încă nu s-a întâmplat. Astăzi încă nu s-a întâmplat nimic. Sper ca mâine să se întâmple. La revedere, la mulți ani, să fiți iubiți. Și nu uitați, Proful Online stă lângă voi oricând. Cei care mă sună și reușiți să dați peste mine, azi știți foarte bine că nu am stat pe gânduri și mi-am luat-o, dacă am avut repede o hârtiuță și un pix ceva lângă mine, am și răspuns la problema aceea direct acolo la telefon, dar nu pot să acopăr. Eu voi putea să o fac numai dacă temele pe care mi le cereți voi începe să le produc în video manual și la voi să ajungă cât mai repede. Forma asta care acum este destul de grea, frumos ar fi prin școală, la fiecare inspectorat le se preia, să spunem, multiplicarea matrițelor și prin școli să ajungă la voi, ar fi ideal. Dar deocamdată inspectoratele, ministerul stă cu spate la ideea mea, asta au făcut tot timpul, din păcate, spre tristețea mea, îi foarte grav, pentru că voi vă aflați la același nivel și știu bine că aveți nevoie de informații și ce păcat că ei nu reacționează. La revedere încă o dată, la mulți ani, sărbători fericite și anul 2012 să vă aducă vouă posibilitatea de a înțelege matematica. Să însemne anul în care matematica să ajungă la sufletul vostru. Iar mie să-mi ofere Dumnezeu Moșul Crăciun să-mi aduc, să spunem, sala mult visată de mine. La revedere încă o dată și la mulți ani. Un an mai bun!